Eu aș vrea să vă mai dau și câteva informații vis-a-vis de ceea ce a făcut prefectura și prefectul Robert Cristoi, care e nedormit de 2 nopți în toată această perioadă, pentru că au fost o situație specială. Și să vă dau câteva informații, că s-a acționat permanent cu utilajele de zăpezire, au fost luate măsuri de răpăcire și cazare pentru un număr de 300 de persoane. Deci chiar n-a fost ușor, a fost blocaj foarte mare pe București Giurgiu. Numărul mașinilor blocate în trafic a fost de 215. Nu cu tot, mașini. Cu tot. Au existat 45 de cazuri când lucrătorii auto au refuzat să părăsesc autovehiculul. Deci au refuzat să părăsesc autovehiculul, cu toate că au venit forțele de intervenție și nu să părăsesc autovehiculul la întâmplare, ci sub supraveghere și să le se acorde primul ajutor. O echipă Spirit Giurgiu, adică cei cu mascate, da? A parcurs pe jos 4 km pentru transporta motorină unui autocar de 80 de persoane. Știți foarte bine autocarul care a fost foarte mult mediatizat. Da. Deci ei au primit motorină de la această echipă care a acționat și a dus motorină pe jos între Plopșorul și Uzunul. Au fost oferite că s-a putut băuturi calde, au fost asigurate măsurile pentru transportul către clinicile de specialitate pentru un număr de 25 de dializați.